Bună, numele meu este Evelin și sunt ciocolatier. Avem printre noi fan ciocolată, fan artă. Mă bucur să vă cunosc. Puteți lăsa în comentarii hobby-ul vostru. Iar astăzi ne apucăm de ciocolată. Astăzi avem comandă la o ramă 3D ciocolată neagră. Ce își dorește doamna? Își dorește un colț dollhouse, de o bucătărie încadrată într-o ramă. Vedem ce putem face. Am pregătit piesa. Aceasta este piesa 3D ciocolată, o ramă 3D. Nu cred că puteți face diferența între această piesă și una reală. Fi ciocolată? Fi lemn? Un lemn vopsit? Mă bucur. Acum, piesele cele mici, machetele sunt în genul acesta. Aici avem borcane de gem. Am folosit o ciocolată neagră. La final ele vor fi desenate. Vor fi pictate cu unt de cacao colorat. O piesă. Avem un dobrecel. Ne va lua câteva minute să facem și designul și rezultatul final probabil va fi cam în câteva ore. Când mă apuc de treabă, voi filma din nou o parte a procesului. Acesta este doar scosul din mold. O piesă ca aceasta îmi ia în jur de 3 zile. Prima zi este turnatul pregătit. Uitați, aceasta e masa cu scaunelul. O zi turnatul, o zi uscatul, o zi pregătitul pieselor, a treia zi este coloratul, ansamblatul. Deci necesită timp. Vedem la urmă. Vom vedea la urmă produsul final. Să-mi spuneți ce părere aveți.